știut precis ce este până când o înnotătoare neagră a ieșit din apă. Era un rechin alb. Ahmad a început să-i distragă atenția plesnind tare apa și țipând ca un apucat. Tactica a funcționat. Rechinul s-a întors și s-a îndreptat spre el, iar cei din barca de salvare au reușit să-l tragă pe Tariq înăuntru, în siguranță. Dar barca n-a mai apucat să ajungă și la Ahmad. Rechinul a apărut lângă el dintr-o dată, cu fălcile căscate, pline de șiruri de dinți ascuțiți și murdari de sânge. Ahmad a încercat să fugă, dar cum să fugă în apă? Dar nu s-a putut mișca. Când s-a uitat în jos, și-a dat seama că piciorul lui era aproape tot în gura rechinului. În ultima clipă, mâna fratelui său a apărut de undeva de sus și l-a tras în barcă. După ce s-a trezit la spital, Ahmad era cu moralul la pământ. Își pierduse piciorul. Întotdeauna îi plăcuse sportul, mai ales înotul, iar acum se temea că n-avea să mai poată face nimic. Apoi l-a vizitat o notătoare pe nume Natalie Dutoit și ea își pierduse un picior la 17 ani, dar obținuse medalii la 3 ediții ale Jocurilor Paralimpice. Natalie l-a îndemnat să încerce și el. Ahmad i-a ascultat sfatul, participând la probele de not de la Jocurile Paralimpice și câștigând o medalie în 2012. Când a ieșit din vestiar pentru ultima probă, publicul a început să-l aclame Shark Boy, Shark Boy, Shark Boy. Bravo! Ui. Acum să vedem cine e. Ai Weiwei. Născut în 1957 în China. Închipuieți că te afli într-o sală cenușie, cât o catedrală, și că în sala aceasta există 100 de milioane de semințe de floarea soarelui. Wow! Acum închipuieți că în loc să se afle în înflorescență, toate semințele au fost confecționate din porțelan și pictate manual. Ar fi frumos. Ceea ce ai văzut cu ochii minții este una dintre cele mai vestite lucrări ale lui Ai Weiwei. Pentru el, este o operă de artă creată dintr-o 100 de milioane de opere de artă, la fel cum China este o țară formată din 1,3 miliarde de cetățeni, iar fiecare dintre noi este un individ unic între 7 miliarde de oameni. Ai Weiwei crede că menirea artei este să lupte pentru libertate. În China, țara lui natală, oamenii nu se bucură de libertățile cu care sunt obișnuiți locuitorii altor țări. De pildă, când Ai a început să critique guvernul pe blog, acesta i-a fost închis, iar el a început să fie spionat. I s-au ascultat telefoanele și a fost urmărit pe stradă. Ai și-a făcut vocea auzită prin artă și atunci când în China un cutremur a omorât mii de copii. Ca să facă economie, guvernul construise școli atât de șubrede încât multe se prăbușiseră peste elevi. Apoi, la spital, după ce a fost bătut de poliție pentru că vorbise public despre aceste lucruri, Ai a transformat în artă imaginile scanate ale propriului creier. Nu i s-a mai permis să iasă din casă. Atelierul i-a fost incendiat, ba a fost chiar aruncat în închisoare pentru 81 de zile.
soarelui, mărunți, dar parte din ceva măreț. Bravo, dar totuși, pentru ce-a stricat vasul? Care-i ideea? Care-i ideea? Mai bine îl vindea și dădea banii cu vasul, nu știu. Pentru ce a stricat vasul? Vasul, cu ce-i vinovat? Vasul, dar cu ce-i vinovat aici? Hai. Mai citesc încă o istorie. Și atâta tot. Așa. Alan Hart a fost născut în 1890 și a murit în 1962. Era din Statele Unite ale Americii. Când era mic, lui Alan îi se spunea Lucille. Părinții lui îl botezaseră așa pentru că îl credeau fată. Dar nici măcar când era de o șchioapă, Alan nu se simțea în largul lui, în propriul corp. Avea impresia că e prizonier în trupul unei fete. Pot să mă tund și să fiu băiat? O întreba el pe mama lui, dar ea nu voia să-l asculte. Când a mers la școală, Alan a fost silit să poarte haine de fată. S-a împăcat greu cu situația și, ca să-și înghidă amărăciunea, s-a dedicat învățăturii, mai ales științelor exacte. A muncit foarte mult și așa a intrat la facultate, unde a cunoscut o femeie de care s-a îndrăgostit. Dar pentru că și ea credea că Alan e femeie, iubita l-a părăsit. Nefericit, Alan s-a dus la un psihiatru pe nume Gilbert. După o mulțime de analize și de consulturi, medicul i-a pus diagnosticul. Alan era transgender, adică trupul lui nu se potrivea cu felul în care se simțea el în interior. Din punctul de vedere al psihiatrului său, Alan se născuse băiat într-un corp de fată și medicul credea că se putea întâmpla și invers, ca fete să se nască în corpuri de băieți. Alan își dorea să fie acceptat ca bărbat și să îi se dea voie să studieze și să practice medicină, așa că doctorul Gilbert i-a făcut o operație. Alan a devenit unul dintre primii transgenderi din lume care și-au schimbat trupul pentru a-l potrivi cu felul în care se simțeau înăuntrul lor. În timp ce studia medicină, a început să scrie romane despre propriile experiențe și a avut un mare succes. S-a îndrăgostit din nou, s-a căsătorit și a trăit fericit alături de soția lui vreme de 37 de ani.